Salutare lume, eu sunt Mitcan2 și bine v-am găsit pe un nou episod de Sam. Știți, în ultimul episod m-am angajat și am făcut tutorial. Adică 2 tutoriale mi se pare că am făcut. Oricum am anulat tutorialele, pentru că nu aveam ce să fac. Adică eu știu deja cum se joacă și puneam pare că asta al meu. Oricum, pornim. De fapt, quit job și job. Până aici, când am ajuns pe autobuz, mai suntem Los Santos. Muncitor la carieră. Hai, muncitor la carieră. Stați. Ca să vadă eu. What? Dar... Checkpoint. Da, am uitat. Ok. Și acum mergem. Las Venturas. Bravo, Maria. Am auzit că la camionagiu facem mulți bani, dar o să trebuiască să mergem o grămadă. Sper că puteți să suportați condusul uimitor al lui Mario. Să nu disperați. Oricum de aici, da, mergem la camionagiu. Mi se pare că face 400 de dolari pe tură, ceea ce este ceva bine. Adică nu e ceva ieftin. Până mai mică pauză. Ok, am revenit. Se întâmplă ceva. Mă chema să țin tata. Oricum, nu asta ne interesează pe noi, ne interesează să ajungem la camionagiu. Da. Se pare că pe butonul de pauză fac screenshot. Da. Nu știam chestia asta. Eu. Am ajuns în San Fierro. Da, am ajuns. Hai că nu mai avem cine știe ce. Mergi pe urmă. Adică mă rog, încă n-am ajuns în San Fierro. Dar știți să vă sună. Nu știți? Nu? Nu. Nu. Îmi apăsasem în afară locului și mă speriasem. Oricum sper să nu mă pierd. Ok, o să avem ceva de mers de aici. Dar nu știu, mi se pare ceva, adică roata asta e așa și asta din față e super subțire. Da, nu. Ia, facem... Nu facem. Voiam să zic dacă facem un drop. Dar n-a mers. Opa! Da, acum trebuie să vorbesc mai tare. Scuzați-mă. Că am auzit în video că se aude nașpa. Și e nașpa. Da, deci o să vorbesc mai tare. Puțin sper să nu vă deranjez dacă vorbesc așa tare. Dau din nou în afara jocului. Scuzați-mă. Deci că cumpăr casa level 3, dar nu există. Adică există să o cumpăr. Bravo, Maria. Stai. Da, pe unde?
Da, foarte clar că pe acolo. Nu știu de ce nu mi-am dat seama. Ia. Să ne aprindem lumina. Da, mult mai rapid. Monster kill. Bă, ce aia. Da, și de aici deja știu. Hai că într-un fel sau? Da. Pe aici mi se pare că e legătură cu camionagion. Sau cu dragilor. Nu știu unde vine. Ah! Da, ia, fiți atenți. Deci nici nu mă mai duc după aia. Stai ce? Bine. Aici? Pe unde era? E bine mult aici. Nu. Că e o zonă la fel. Harta și na. Adică atunci când mergi cu tirul, e o scurtătură așa. Știți cum erau rampele alea? Ups, așa. Cum erau rampele alea. Și dacă nu mă greșesc, aici e o casă, nu? Nu stați. O casă de rent. Da, bă. Cu cât rent $1? Bun, slash park. Pentru că nu vrem să ne spawneze tocmai la spawn. Slash rent. Să ne vedem casa. E o casă mică. Da, e șmecheră. Bă, ce face? Ia uite-mă. Bă, cu jacarul. Oricum. Cum eu, așa cum vedeți, îmi iau slujbă nouă. Din nou bagul de seară. Să ne folosim de el. Știu că s-au dus super nași pe tastatura, dar nu ce să-i fac. Trebuie să apăs așa pe disperată ca să... Ok. Save. Get job. Ce m-am speriat. Ia stai. Slash. Așa, bui level. Mai e nevoie, da. Băi, știu un fel. Băi, ești nebun? O să nu știu. Voiam doar să dau mai așa. Că m-am blocat. Bun. Eu știu deja pe aici cum se treabă. Las pe aia să las. Oricum fac tura asta și încheiem episodul. Chestia e că e puțin riscantă. Hai că scurtăturile sunt puțin riscante. Mi-mi place să conduc așa din ăsta cu tirul. Nu știu, pur și simplu. Ești mai cred că face wiggle. Opa. Asta este una dintre scurtături. Nu. Hai. Am și piciorul. Uite, vedeți, mă, că e o zonă exact la fel. Parcă văd că era aia. Nu era aia. Așa. Până o mică pauză. Ok, am revenit. Din nou trebuie să schimb asta pe care pun pauză.
Îmi place cum se aude motorul din modul ăsta. Ce șmecherie. Da. Și ce mai ziceți? Ce mai spuneți? Nu? Nu prea multe? Nu? Șmecher fata. Aici e una dintre scurtători care e riscantă. Deci noi trebuie să urcăm. Risc. Uite asta risc. Nu. Băga mea și ce m-a speriat. Nu. No. No. Bă, vedeți părul ăsta? Îl vedeți? Îl vedeți? Hai. Ce nerveam. Bă, urâtule. Nu mai e pe mine cu de-asta. Nu, dar chiar, hai să facem parcurs. Ăla e cosmin? Da. Au. Și... Nu, n-are nimic. Da, am level 1, nu? Voi mă bateți, nu? Vă credeți mare șmecher. Chiar dacă am level 1, asta nu înseamnă că puteți voi să mă bateți pe mine. Alo, aici trebuie să plătesc, ești nebun. Băi, jegoșule. Aha. Nu, că trebuie să-i găsim pe ea. LOL, unde s-a dus?
O să zică că am speedhack sau de-alea. No, cum să am speedhack? Hai, vreau să ne batem, hai, hai, jos. Păi dacă îi prind o bucată, e pe jos. Da. LOL. Da. Oricum, sper că v-a plăcut acest episod, a fost cam scurt, știu, adică n-am făcut multe în el, dar promit că în următorul episod o să mă regrupez cu cineva. O să vedeți despre cine e vorba. Și, da, am pus Metlanovici 2 și eu spun bibarba biba, abu mama, papi palapun, pipa papi papapun. Asta e cel mai șmecher. Smoke weed every day. Every day. Smoke weed every day. Sau chestia aia cu Snoop Dogg. Snoop Dogg. Oricum, știți ce l-am făcut? Nu. Așa e shady. Lei 2. Așa. Dar e nașpa. Uite așa. Nu. Trebuie să stăm drepți. Oricum lumea, deci, cum am spus, eu am fost Metlanovici 2 și vă spun bye bye!